Vă rog, am nevoie de 5 de viteza de mers, dacă puteți să-mi dați... Ok. A mai fost încă una. 2 sacoșe. De ce? Scuze. Salut! Sunt Totio Hobe, de la Julius Mall, gazda dumneavoastră. Și astăzi, stai că sună. Alo, da? Da, mă aflu în Julius. Da, e ziua Mariei? Nu e nicio problemă, imediat mă duc până la BSB sau până la Mario Nou și găsesc ceva cadou. Sigur trebuie să aibă ceva în noile lor colecții, mai ales că au fost și Black Friday, acum apar chestii fresh, nu? Dragilor, hai să vedem ce puteți să-i facem cadou Mariei de ziua dânsei. Acum că sunt indecis de unde aș putea să-mi cumpăr, aș vrea să fac o provocare cu 2 concurenți de la cele 2 magazine, să fac și eu de unde îmi cumpăr cadou pentru Maria. Bună, Robert! Bună, Roxana! Bună, Andreea! Deci voi două o să prezentați mie astăzi ce aveți în magazin, dar cea care câștigă, da? Bineînțeles. Am și un premiu pentru voi, desigur. Dar în primul rând, luați provocările și le faceți și după aia vedem de unde fac un cadou generos, ce drept. Tu primul. Ok, tu primul. Da? Ok, hai. Oprește 3 persoane cu cumpărături și cere-le să te lase să te uiți în sacoșă. Găsește un client care să-ți recomande un produs de cumpărat de Black Friday, deși nu e angajat acolo. Și acum ai unul. Strânge 5 semnături pentru petiția care militează pentru intrări separate în mall în funcție de viteza de mers. Bun! Cine face prima provocările? Vă uitați la pila ele, vă faceți poze. Cine face prima provocările și ajunge tot aici, merge cu mine să îmi iau și ceva cadou frumos și să-i dau și un cadou. Acum că ați fost echipate cu toate, puteți să-i dați drumul, puteți să fugiți. Bună! Bună, am și eu nevoie de o semnătură în caz că doriți să intrările din mall să fie în funcție de viteza mersului. Poți să-mi acorzi, te rog frumos, o semnătură pentru o petiție, pentru intrări separate în mall? Doar e o petiție. Vă rog, am nevoie de 5. Nu neapărat numele real, poți să dai și tu. 5, da? 10. Aici, semnătură. Semnătură, poți să... Data nu e atât de importantă, ca să câștig timp. Așa, mersi! Pupici, fetelor! Mulțumesc frumos! Bună, am și eu nevoie. Este o petiție pentru intrări separate în mall în funcție de viteza de mers, dacă puteți să-mi dați o semnătură. Bună băieți, am nevoie de o semnătură din partea voastră, e o petiție pentru intrări separate în mall. Vă rog, eu 2 semnături, repede! Da? Pentru intrări separate în mall în funcție de viteza de mers. Mersi! Bună! Am nevoie de o semnătură pentru o petiție pentru intrările separate în mall. Te rog, ultima. Și încă ceva, aveți să-mi recomandați un magazin din care să pot să cumpăr ceva de Black Friday? Crop, e fix aici. Crop? Și... Oh, super! Mersi! Mersi! Pa! Nu? Ok? Bună, am o petiție, dacă puteți să-mi semnați pentru intrări separate în mall în funcție de viteza de mers. Super! Îmi permiteți să-mi arătați ce v-ați cumpărat? Am o provocare, vă rog. Din sacoșă să mă uit. Super! Zi frumoasă! Mersi! Mulțumesc! 5! Mai am 2 persoane, 2 sacoșe. Puteți să-mi recomandați, vă rog, un produs de cumpărat de Black Friday? Un produs oarecare, care l-ați cumpărat dumneavoastră de Black Friday. Ce-mi place să fac cadouri la fete, mai exact. Ador, nu mai pot! Găsește un client care să-ți recomande un produs de cumpărat de Black Friday. Nu e angajat acolo. Ok. Aici. Ce? Ba da, e client. Bună ziua! Îmi cer scuze că vă deranjez. Îmi dați voie să mă uit ce v-ați cumpărat, vă rog? Da, de la cine? Nu contează, doar să-mi arătați în sacoșică. Super, zi frumoasă, mersi mult! Bună, scuze-mă că te deranjez. Poți să-mi arăți ce v-ați cumpărat, drăguț? Vă rog, un minuțel. Nu vorbesc cu nimeni român care... Hai să facem și un daily vlog. Mă duc, am început să merg la sală.
am început să mă duc, să fac rutina de dimineață, mâncat sănătos, nebunii de astea, vorba aia, slăbim și noi, facem brațul mare. Bună ziua! Mă scuzați că vă deranjez. A mai fost încă una. Scuze! Super, mersi, zi frumoasă! Yay! Deci într-un magazin trebuie să intru? Dar nu pot să iau pe oricine de pe stradă, de pe drum, de pe în magazin? Of, am și obosit un pic, mai stau un pic și jos. Viața asta nu mai e așa cum era odată. Bună ziua! Mă scuzați! Puteți arăta ce ați făcut cumpărături astăzi în sacoșică? Da. Mulțumesc frumos! Mai avem 2 clienți. Scuze, poți să recomanzi un magazin de unde aș putea să cumpăr ceva de Black Friday? De la noi, de la Icos. Îți dai seama până vin concurenții, nebunesc aici. Bună ziua! Mă scuzați, ați putea să-mi recomandați un produs de cumpărat de Black Friday? Mersi mult! Hai să fugim! De ce? De ce? Ok, să-mi recomande ok, hai, de acolo? Ok, hai aici. Oricare, ce v-ați gândit dumneavoastră, ce v-ar plăcea să vă cumpărați. O blăniță. O blăniță, mulțumesc! Poți să-mi recomanzi din magazin de aici un produs care pot să-l cumpăr de Black Friday? Păi nu trebuie. Bună ziua! Țara, mersi mult! Hai, sus! Dacă puteți să-mi arătați doar ce ați cumpărat. Foarte drăguț, o paletă, un parfumel. Bună ziua, mă scuzați, ați putea să-mi arătați ce ați cumpărat? Un produs de la Reeboks, marca Marionneau, mulțumesc mult! Ai terminat deja? Înțelegi? Cum adică așa rapid? Ia, dă-mi foaia cu prezența să văd. Și tu le-ai zis la oamenii ăștia că gen ne luăm și Mi-am alții și de spus atât. tot, mai tot. Deci nu pot să cred așa ceva. Hai, eu Deci la mai zar. aveai puțin și ai fi câștigat. Ești Amândouă pe suntem locul 2. câștigătoare. Ești pe locul 2. Suntem. Da, totuși pe tine vreau să te felicit. Mersi, mersi, Uite, ai și premiul tău e aici, mersi. voucher la Illusion Mall. Și pe lângă asta, vin să vă fac și vânzare în Hai, magazin. cel mai important este să vii să faci vânzare la BSB și la Marionneau. Pentru că orice ținută frumoasă are nevoie de un parfum fin. Așa că, acum, hai ca să nu-mi iau ținutele și noi o să ne auzim data viitoare la un nou episod. Ciao!